Salutare tuturor și bun venit pe canalul meu de YouTube. Numele meu este Dan. Astăzi suntem într-o frumoasă zi de joi. E ziua copilului. Și pentru că urmează o mini-vacanță, pentru că urmează și Rusalile, am decis să profit și să fac o tură prin Transilvania pe asfalt. Undeva la 1000 și ceva de kilometri, probabil spre 1400. M-am folosit de harta celor de la Carpathian Two Wheels Guide. De acolo pornind am modificat un pic. Au ieșit undeva la 1400 de kilometri. Nu știu dacă o să reușesc să-i fac pe toți. O să văd, n-aș vrea să fiu plecat mai mult de 3 zile. Mi-am propus să văd și niște obiective turistice. Cred că o să fie destul de plin, destul de interesant. Bineînțeles că n-am fost prin locurile astea, deci mă aștept să fie super captivant. Momentan sunt în Petroșani și merg către peștera Bolii. Asta o să fie prima oprire. Din pozele de pe internet arăta super mișto. După care o să merg spre Deva, spre Brad, unde și acolo mai sunt niște obiective. După care spre Cluj, Turda. O să vedem unde o să mă opresc să dorm astăzi. Încă nu știu. Mă gândesc să mă opresc undeva pe la ora 6, să-mi caut cazare și mă liniștesc pentru astăzi. După care mâine continui și tot așa. Vă țin la curent. Deocamdată să-i dăm drumul. Se cam anunță ploaie zilele astea. Arată cerul destul de rău. Și furtuni în zona Transilvaniei. Da, sper să fie ok. Am costumul de ploaie, e tot în regulă. Ia să vedem cum e. Peștera Bolii este printre puținele din țară care poate fi parcursă și datorită pârâului care o străbate de la un capăt la altul. Numele peșterii provine de la familia Bolia, care deținea proprietăți de pământ și păduri în zonă. Au fost descoperite aici mărgele și vase de lut, dar și unelte din piatră și os, începând din perioada Paleoliticului. Potrivit cercetătorilor, peștera Bolii a oferit adăpost inclusiv pentru mărfurile aduse de negustorii porniți de la Marea Egee și Siria și desfăcute apoi la Apulum și Potaisa, unde erau cantonate legiunile a 13-a Gemina și legiunea a 5-a Macedonica. De la intrare și până la ieșire, peștera se întinde pe lungime de 455 de metri, dar lungimea tuturor galeriilor este de peste 1400 de metri. Intrarea peșterii are o lărgime de 20 de metri și o înălțime de 10 metri. A fost interesant, mi-a plăcut, e frumoasă peștera, merită vizitată, vă încurajez. Deocamdată o să-i dau mai departe, că mai am drum lung. Aici, cred că 1 kilometru mai în față o să fie cheile Băniței. Vreau să dau o fugă scurtă și până acolo, să vedem. Zice-se că ar fi apa cam mare. Da. Vedem. Ia să vedem. Cheile-s pe aici, nu? Dar se merge pe jos, nu? Se merge pe jos. Nu vreau, dacă se merge pe jos.
Am ieșit din Simeria și acum merg spre Brad, unde vreau să văd Gorunul lui Horea. Dacă vă amintiți de la școală de când erați mici, despre Horea, Cloșca și Crișan și Gorunul lui Horea. Nu? Cred că vreți să-l vedeți și voi. În față e cetatea Devei, unde tare aș vrea să urc, dar pe internet apare temporarily closed. Așa că îi dau direct mai departe. Hai că mergem în sfârșit din nou. S-a blocat evident GoPro. Am făcut dreapta către Chișcăgaia, parcă se numește. Și merg la Măgurile Băiței, parcă așa se numea. Vedem acum când ajung. Cred că aici e. Trecem sau nu trecem? Măgurile Băiței este un sit de importanță comunitară desemnat în scopul protejării biodiversității și menținerii într-o stare de conservare favorabilă a florii spontane și faunei sălbatice, precum și a unor habitate naturale de interes comunitar aflate în arealul zonei protejate. Acesta este situat în sud-vestul Transilvaniei, pe teritoriul județului Hunedoara. Ia uitați-vă ce frumos e aici. Situl reprezintă o zonă naturală, păduri de foioase, pajiști naturale, pășuni, zone umede cu izvoare permanente, peșteri, goluri karstice, stâncării calcaroase și grohotișuri, încadrată în bioregiunea continentală a Hunedoarei. Fauna sitului are în componență o gamă diversă de specii, mamifere, reptile, amfibieni și insecte, dintre care unele sunt protejate. Ce frumos e pe aici. Sunt pe drumul județean cât? 706A. Uite, și merg spre Brad. În memoria eroilor localnici din al doilea război mondial,
Localnici au ridicat crucea mică albă și troița, iar din primul crucea mare ridicată în partea cealaltă cu evitat. Corunul lui Horia este mult mai bătrân, are peste 800 de ani. Copacul a fost cimentat, conservat. Prima cimentare s-a făcut în anul 1947, ultima cimentare a corunului s-a făcut în anul 2005, atunci când i s-a rupt și ultima ramură verde în urma unei furtuni, iar din ea a fost lucrată crucea de sub acoperiș. Înălțimea trunchiului de acum este în jur de 9 metri. Înălțimea copacului de altă dată se spune că depășea 30. Fiind cel mai înalt din zonă, din cele mai vechi timpuri, la umbra lui se organiza sfatul bătrânilor, sărbătorile câmpenești. În anul 1600 s-a odihnit aici și domnitorul Mihai Viteazu, de Praga. Noi îi spunem corunului Horia pentru că înaintea răscoalei, din 1784, aici se întâlneau cei trei și împreună cu localnicii puneau la cale capul de luptă. Legenda spune că la rădăcina lui este îngropată mâna dreaptă lui Horia, iar tradiția că într-o a doua zi de Paște, aflat aici de o sărbătoare câmpenească, Avram Iancu și-a exprimat dorința de a fi înmormântat aici. Am fost și la corunul lui Horea. Următorul obiectiv sau următoarea chestiune pe listă ar fi peștera Poarta lui Ionele, pe care vreau să o văd. Mi-au plăcut pozele de pe net pe care le-am văzut. Conform cu GPS-ul mai am 88 de kilometri până acolo. Este ora 6. Când am plecat de acasă am zis că undeva pe la 6 o să mă opresc. Dar acum parcă mi-ar părea rău să mă opresc. Oricum, dacă ajung la peșteră, cred că este închis. Deci ajung probabil peste o oră și ceva, la 7 și ceva o să fie închis. Așa încât de văzut n-am cum să văd. Dacă vreau să văd mâine și trec de ea, o să trebuiască să mă întorc din drum. Așa că poate o să mă opresc înainte de peșteră undeva și o văd mâine. Nu m-am uitat ce mai e pe traseu până acolo pe unde aș putea opri, dar mă descurc eu. Până atunci îi mai dăm un pic. Am trecut prin niște ploi, bă, băiatule. Hai de capul meu, apocaliptice. Cred că atunci când a fost cu arca lui Noe, cu alea a plouat tot așa. Dar am avut noroc și am stat sub o streașină cumva, nu știu, într-o stație de asta de autobuz un pic, până mi-am făcut curaj să mă duc să-mi iau costumul de ploaie. Și pe urmă l-am pus pe mine și i-am dat așa prin ploaie. Dar uitați-vă și voi cât e de frumos pe aici.
Înainte de localitatea Ștei am făcut la dreapta și merg către Vârtop. O să mă cazez acolo. Peștera lui Ionele zice Google Maps că o să fie închisă până când ajung, așa că o să mă cazez la Vârtop și vedem mâine. Am făcut dreapta pe drumul național 75, care pare foarte virajat și uite cât de frumos se anunța a fi. Mai am vreo 30 de kilometri, poate chiar mai puțin, 28, și ajung. Nu mi-am făcut nicio rezervare, o să văd atunci când ajung unde. Am văzut că sunt mai multe pensiuni, voi găsi eu una la care să stau. Da, s-a făcut un frig, fai de capul meu. Sunt 19 grade și eu sunt ud. Adică, mă rog, am costum ud de la ploaia de mai devreme. Astăzi a urcat temperatura de la 19, de la 18 de fapt, cred că, sau 17 a fost cea mai mică pe care am văzut-o în bord, până la 29, cea mai mare.